Strângerea la amândouă am să o fac din partea asta. Una va fi de aici. Că nu-mi intră cleștele aici. E prea mare pârghia. Vai, ireal. Cum dracu o strâng eu aia acolo? Deci în final strângerea o să fac din partea asta. Aici am mai mult loc. O să strâng până aud acel click. Nu s-a strâns. Am terminat planul A, B, C, D, E. Nu mai știu la ce să apelez. Cu acest clește mic nu aveam suficientă forță să strâng aici. Am găsit un alt clește, o idee mai mare, am o forță mai mare, dar din păcate e mai gros aici și nu cred că mi intră. Am să încerc. Știu. Să nu strângeți foarte tare. Sunt două piese de aluminiu, riscați să le crăpați pe amândouă. Prima dată am să pun cele două garnituri pe țeavă. Ușoare mișcări de rotație. Îl împing pe poziție până o să intru înăuntru. Am să prind cu șurubul lui această țeavă. La fel, să nu strângeți foarte tare, deoarece blocul este de aluminiu. Am să prind și suportul. Pun înapoi furtunul la turbo. Trebuie să aveți și voi grijă
că acest cauciuc s-ar putea să nu treacă bine peste umărul de acolo de metal, face cută și îl rupeți. Știu deja 2 persoane, eu nu.